faci mai aici? Pescuiește, a? De foame, a? Nu, domne, mă distrez așa. Te distrezi? Permis ai? Da. Vezi ce miloghești? Adică eu să nu mă fi distrat și eu puțin pe spinarea ta. Oh, Ce faci, domne? pescuiesc. Păi îți trebuie fir, îți trebuie momeală, Și momeală. viermi, râme. Și ai tu viermi? Am. Du-te, bă, la doctor dacă ai viermi. Domne, viermi de aia mâncare pentru pești. Da? Da. Ia. Uite. Ia. Cam nesărată, nu cred că mănâncă pești așa ceva. Și îți trebuie și o sculă bună. Moșule, întreabă tu pe cine vrei ce prototip